Salutare oameni buni și pasionați de tehnologie, eu sunt Ovidiu de la Ovitech și astăzi vreau să discutăm despre kiturile cu benzi LED. Am observat că la majoritatea magazinelor de iluminat au început să se ofere astfel de kituri. Dar ce faci dacă niciunul din oferta lor nu-ți satisface nevoia? Așa că m-am gândit să discutăm despre cum se conectează aceste kituri, din ce sunt formate și mai ales cum să-ți alcătuiești tu propriul kit. Acum, hai cu intro-ul și să ne apucăm de treabă. În primul rând, trebuie să știm ce este un LED. Acesta este o diodă ce emite lumină de culoare albă, roșie, verde sau albastră, iar prin combinarea acestor culori putem obține orice nuanță. Ele au fost folosite în dispozitivele electronice pentru a oferi un anumit mesaj în funcție de culoare. Recent au început să fie folosite și ca sursă de iluminat, iar pentru asta unul singur nu este de ajuns, așa că au apărut benzile LED. Acestea au densități de LED-uri diferite pentru a oferi o lumină mai puternică sau mai slabă în funcție de nevoie. Sunt alcătuite din segmente de câte 5 sau 10 cm pentru a putea fi tăiate la dimensiunea dorită. Pe site-urile care oferă astfel de benzi puteți găsi informații precum puterea de iluminare la metru, tipul de LED folosit sau densitatea de LED-uri. Ele sunt de mai multe tipuri în funcție de culoarea pe care o emit, tipul de LED folosit sau tensiunea de alimentare. În funcție de culoarea pe care o poate emite banda, există 3 tipuri de benzi. Monocolore, ce emit o singură culoare și anume roșu, verde, albastru, alb rece sau alb cald. Mai sus de acestea există cele RGB, ce pot crea orice combinație între roșu, verde sau albastru, iar mai sus de acestea există cele RGBW sau RGBWW. Acestea pot crea orice combinație între roșu, verde și albastru, dar în același timp pot emite și o lumină albă rece sau caldă în funcție de tipul pe care îl alegeți. În funcție de tensiunea de alimentare, există benzi la 5V, 12, 24 și 220 de volți. Această caracteristică determină lungimea maximă pe care o poate avea banda și sursa de alimentare pe care o alegeți. Pentru a alege o sursă de alimentare corespunzătoare, este nevoie să știm câți metri de bandă vom instala, ce putere necesită banda pentru 1 metru și care este tensiunea ei de alimentare pentru a alege o sursă ce furnizează aceeași tensiune. Pentru benzile LED la 220 de volți nu este necesar să cumpărăm o sursă, deoarece la priză avem deja această tensiune. Benzile LED au intensități luminoase diferite datorită densității LED-urilor sau a tipului de LED folosit. O să las pe ecran un tabel cu cele mai populare tipuri de LED folosite, iar intensitatea luminoasă pe care o oferă este direct proporțională cu energia electrică pe care o consumă. Vreau să fac o mică paranteză pentru cei care au cunoștințe mai bogate în electricitate, cărora vreau să le explic cum se obține voltajul unei benzi. O bandă LED de 12V este alcătuită din segmente de câte 3 LED-uri legate în serie, iar restul de 3V sunt preluați de o rezistență. O bandă LED de 24V are 7 LED-uri legate în serie, unde restul de 3V sunt la fel preluați de o rezistență. Aceste segmente sunt legate în paralel și cu cât avem mai multe, cu atât banda este mai lungă și vom avea nevoie de o sursă mai puternică. Vreau să menționez că banda LED de 12V folosește 75% din energia electrică pentru iluminare, iar restul de 25% sunt pierduți prin căldură pe acea rezistență. O bandă LED de 24V este mai eficientă și folosește 88% din energia electrică pentru iluminare. Pentru a alege o sursă potrivită pentru o bandă LED ce va sta pornită foarte mult timp, este necesară o sursă de alimentare cu 20% mai puternică decât puterea pe care o poate consuma banda LED. Formula de calcul pentru aceasta este foarte simplă. Se înmulțesc numărul de metri instalați cu puterea necesară pentru 1 metru și cu 1,2 pentru acea rezervă. Acum că avem banda și sursa de alimentare, este necesar un controller. În cazul benzilor monocolore, acesta va modula intensitatea luminoasă. În cazul benzilor mai complicate, cum ar fi cele RGB, RGBW sau RGBWW, este necesar un controller mai complex ce poate modula intensitatea fiecărei culori pentru a obține orice nuanță și a profita la maximum de banda aleasă. În cazul benzilor monocolore,
Putem opta și pentru un întrerupător în loc de controller, dar acesta va putea doar să pornească și să oprească banda LED. Avem nevoie și de o telecomandă pentru a acționa controllerul. Acestea sunt și ele de mai multe tipuri, iar la cele cu infraroșu avem nevoie de o cale directă între telecomandă și controller pentru a-l putea acționa, dar la cele care funcționează prin radiofrecvență sau se conectează la Wi-Fi nu este necesară această cale. Vreau să vă prezint și modalitatea de conectare a componentelor prezentate. În primul rând, ce componente avem? Sursă, controllerul, banda LED și telecomanda. Banda LED se conectează la controller sau întrerupător. Pentru benzile monocolore o să avem 2 cabluri, pentru cele RGB o să avem 4 și pentru cele RGBW sau RGBWW o să avem 5 cabluri. Pentru alimentare se conectează controllerul la sursă, care oferă același voltaj ca banda LED, iar apoi sursa se bagă în priză și cu ajutorul telecomenzii poți controla tot sistemul. În cazul în care ai nevoie de un metraj de bandă mai mare decât dimensiunea admisă pentru voltajul respectiv, spre exemplu ai nevoie de 10 metri la 12 volți, asta înseamnă că vom avea nevoie de 2 benzi de câte 5 metri pe care le vom conecta în paralel. În final, vreau să menționez că toate benzile LED, controllerele și telecomenzile au fost prezentate în ordine crescătoare a prețului. Se pot face proiecte foarte interesante cu aceste benzi, există și benzi cu rating IP68 și le puteți folosi pentru iluminarea unei piscine, spre exemplu. Sper că am fost cât se poate de clar și vă aștept în secțiunea de comentarii să schimbăm păreri și să vă răspund la întrebări. Dacă v-a plăcut explicația de astăzi, activați notificările, dați un like. Dacă nu v-a plăcut, vă aștept în secțiunea de comentarii cu sugestiile voastre. Pe mine mă găsiți la Ovitec95 pe Instagram, săptămâna viitoare o să revin cu un nou clip și până atunci urmați-vă visurile și nu lăsați pe nimeni să vă oprească. Spor!